școala a început cu scandal în Hunedoara. Directorul unei instituții de învățământ i-a enervat la culme pe părinții elevilor dintr-un sat apropiat. Asta pentru că a decis să-i pună pe drumuri pe copii. Vrea să-i mute la o școală aflată la 5 km distanță de casele lor. Asta deși au școală proaspăt renovată în satul lor. Acum au aflat cu stupoare că trebuie să-și trimită copiii la o altă școală mai departe de casă. Asta în timp ce clădirea din sat are tot ce-i trebuie. Ba mai mult, a și fost renovată de curând. Aici este baie în incinta școlii, acolo e baia exact în fundul grădinii. După 2 ani ne desfințează de aici. Așa că oamenii revoltați au cerut socoteală directorului școlii unde ar urma să învețe copiii de acum înainte. Nu stă de vorbă cu ciobanii, dar am vrut să-l întreb, dar nu ești cumva neam de cioban. În școala din Romoșel ar trebui să intre la ore 20 de copii, însă directorul celei din Romos este convins că ar fi mult mai bine ca aceștia să fie transferați în curtea lui. Asta era și ideea, de a face clase simple în care să nu mai fie învățământ simultan. În ceea ce privește transport, se drum asfaltat, 5 minute de mers cu mașina. Părinților nu li se pare însă atât de simplu și spun că până nu se schimbă ceva, elevii din Romoșel sunt în vacanță forțată.